Ioan 4. E foarte interesant că despre femeia samariteană nu mai găsim în altă parte. Știți oare de ce? E foarte interesant, dar Evanghelia după Ioan este printre ultimele scrise din canonul Noului Testament, din cele 27 de cărți. Pentru că aveam deja Matei, Marcu și Luca, Ioan, la sfârșitul vieții lui, prin anii 90 după Hristos, a considerat necesar să mai dea anumite detalii și să fie o abordare mult mai intimă. Dacă vedeți, nu sunt așa de multe detalii de cine ce a făcut când cum, pilde despre împărăție, nu. Sunt foarte multe conversații. Sunt 27 de conversații înregistrate în Ioan. Foarte intime, foarte personale. Și modul în care Isus se revelează prin afirmații de tip eu sunt. Și vă zic câteva. Eu sunt pâinea vieții, apa vieții, lumina lumii, păstorul cel bun, ușa oilor, calea, adevărul și viața, adevărata viță, împăratul iudeilor, învierea și viața. Și cred că ar mai fi multe care Dumnezeu vorbește unul la unul. De multe ori în secret, în ascuns, vorbește seara cu Nicodim, vorbește cu femeia samariteană în ziua în amiaza mare. Și sunt foarte multe conversații de la oameni din toate păturile sociale. Foarte interesant. Haideți să începem cu versetul 3. Versetul 3. Atunci a părăsit Iudeea și s-a întors în Galileea, fiindcă trebuia să treacă prin Samaria. E foarte interesant că vedem aici trebuia. E bine, nu era neapărat musai, ci a fost după buna plăcere a voii sale. Iisus a vrut să-și împlinească planul, a vrut să se reveleze și să converseze cu această femeie. De ce? Noi știm că toți evreii evitau regiunea Samaria și de multe ori mergeau prin est. Da. Exact aici a venit Iisus. Într-un mod foarte interesant, nu avea de ce să treacă pe acolo. Dacă ne uităm în cealaltă imagine, vedem un râu pe partea de est. Ei bine, evreii, ca să nu se spurce și să nu se întâlnească, Doamne ferește, cu un samaritean, mergeau în est, treceau Iordanul și făceau o buclă și mergeau sus în Galileea. Ca nu cumva să folosească drumurile și să trebuiască să oprească printre samariteni. Dar care e faza cu Samaria? Cine sunt samaritenii? Ei bine, regiunea Samaria a fost cândva parte din Israel. Și mergem câteva sute de ani în urmă, în Vechiul Testament, în 2 Împărați 17, când s-a desfințat regatul lui Israel în anul 722 înainte de Hristos. Deci astea sunt 8 secole înainte. Am spus pe scurt ce s-a întâmplat în 2 Împărați 17, ca să nu citim tot. Ce au făcut? Au urmat idoli străini, au făcut pe ascuns fapte rele, au ridicat stâlpi și înălțimi altor zei, Așerei lui Baal, au făcut și ținut ritualuri păgâne cu tămâiere, au slujit idolilor. Domnul i-a avertizat din nou și din nou prin profeți, prin văzători și i-a chemat la pocăință. Ei ce au făcut? Și-au ucis profeții și au continuat să persevereze în păcat. Nu au ascultat, s-au încăpățânat. Au respins legea lui Dumnezeu și legământul lui Dumnezeu, au umblat după deșertăciune și e așa de interesant cum spune versetul, că au umblat după deșertăciuni încât ei înșiși au devenit deșertăciune în mintea lor. Seamănă cumva cu Romani 1:22, așa-i? Au blestimiat și pervertit închinarea lui Dumnezeu. Noi știm că templul era la Ierusalim. Și de o leniște, de o răzvrătire și de o pervertire, Ieroboam a considerat că e mai bine să toarne viței de aur, unul în Dan, unul în Betel, și să se închine la viței de aur ca ei să nu mai coboare atâta la Ierusalim și să facă închinare Domnului, să facă vițeilor de aur. Nu știu cum Dumnezeu nu a trăznit direct, a mai avut răbdare și ei ce au făcut? Au continuat mai departe. După viței turnați, s-au închinat Așerei, zeița fertilității, s-au închinat astrologiei, horoscopului și lui Baal. Ca să te închini lui Baal, trebuia să-ți sacrifici copiii, de exemplu. Ce au făcut? Și-au sacrificat copiii și nou născuții și i-au trecut prin foc, s-au dedat la vrăjitorie, divinație, ghicire și s-au vândut, Biblia spune, banului, ca să facă ceea ce este rău. Și nu au făcut așa un an, doi, că n-au avut și un sezon,
și-au făcut zeci de ani. Împărat după împărat care a făcut ceea ce este rău în ochii Domnului, dacă mai citim de acolo. Și drept consecință, Dumnezeu ce a făcut? A zis, până aici vă dau pe mâna asirienilor. Și asirienii au luat, practic, cele 10 triburi de acolo și le-a trimis departe acolo, peste Iordan, în est, foarte departe, într-o regiune de Mesopotamia și să-i trimit acolo în ținutul Asiriei, dar ca pământul să nu rămână gol, cu câțiva risipiți oameni care au reușit să fugă, au adus popoare din Babilon, Cuta, Ava, Hamat și Sefarvaim și i-a așezat în fiecare din cetățile Samariei. Dar odată ce au ajuns într-un nou pământ și au văzut o altă credință ca a lor și au creat idoli noi. Au mixat iudaismul de atunci cu credința păgână. Așadar, aceste națiuni se temeau de Domnul, dar slujeau și chipurilor lor cioplite. Bun, deci s-a înțeles practic ce sunt samaritenii. O mixtură etnică, păgâni cu izraeliți. Bun, deci am văzut practic cum s-a întâmplat toată ruptura și de ce în timp Samaria a ajuns unde a ajuns. Ei bine, problema este că Iuda și Beniamin, ei se considerau pur sânge. Ca ei fiind neamestecați, nespurcați, ei nu s-au dedat la lucruri păgâne. Deși dacă ne amintim de Regatul de Sud, și ei au fost exilați în Babilon, doar că ei au primit voie, decret să se întoarcă înapoi. Singurele 2 triburi care au avut voie să se întoarcă și de asta avem cartea Ezra, Neemia și vedem exact reconstruirea și rezidirea Ierusalimului, a templului. Asta pentru că ei au avut o inimă penitentă și s-au pocăit și Dumnezeu în îndurarea Lui i-a dus înapoi acasă. Deci ei cumva s-au considerat superiori prin pocăința lor, dacă putem să o luăm așa. Da. Bun, și avem pe iudeii pur sânge și avem pe samaritenii mixați, spurcați, ca să zic așa. Era o răutate, o vrajbă și o competiție, o răzbunare atât de acerbă între ei, încât ne întoarcem în primul secol. Romanii trebuia să facă pace între ei. Își dădeau foc la case, ori încercat să fure lucruri din templu, lucruri care sunt consemnate istoric. Era atât de multă răutate încât romanii păzeau drumul samaritenilor ca să facă pace între ei. Atunci când trăiești sute de ani pe un teritoriu și ți se spune constant că trebuie să-ți urăști vecinul din sud, ajungi să ai o animozitate și o ură față de celălalt nejustificată. Noi vedem asta cultural și politic chiar în zilele noastre. Are cineva vreo idee la cine mă pot referi? Sau așa? De exemplu, musulmanii sau arabii au o ură nejustificată pentru evrei. Pur și simplu pentru că au trăit și trăiesc și li se spune din copilărie că trebuie să ucidă, să-și omoare vecinii. Sau, nu știu, poate în România avem rasism sau xenofobie sau eu nu stau cu tine pentru că tu ești de altă rasă sau mai știu eu ce. Deci există, dacă stai suficiente sute de ani într-un loc, poți să urăști pe cineva și să-l recunoști și să-l urăști de departe. Deci asta era relația minunată între samariteni și evrei.